Ascultă. Best way to start the day. Keeps me busy while I'm in the car. And I'm feeling like... Turn it up. Europa FM. Ne întoarcem cu cea mai bună muzică de ieri și de azi în câteva momente. Acum are prioritate Cătălin Striblea pe drumul nostru pentru rațiunea zilei. L-am invitat și l-așteptăm în fiecare zi. Salut, Cătălin, bine ai venit. Salut. Apropo de prioritate, știi că l-au dat afară pe șoferul de la STB care s-a bătut cu curierul pe stradă. Doamne, păi, ce este... Nici nu mă gândeam că s-ar întâmpla altfel, pentru că înțeleg că a fost o bătaie în toată regula acolo și au mai ținut și pe călătorii. De ce să nu fie sechestrați în 3-3-5? Stați un pic cât mă bat eu, revin. Da. Da, da, da. Păi și de ce? N-au ținut ei sechestrat un oraș întreg, îl dai afară de la o bătaie? Da, vezi ce comentez la radio, că de mâine o să ne ferim de autobuze. Trebuie să fii cu mai mare atenție. Da, eu am avut un coleg care se ferea de tramvai, știi? A reușit? Da, l-a prins odată tramvaiul. De ce se frică, nu scap, știi? Da, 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 am înțeles că la tramvai e și greu să frânezi și odată tot l-a prins. Da, sunt niște filmulețe pe YouTube cu vadmani care nu reacționează nici măcar așa, o clipire nu au atunci când spulberă mașinile care taie fața tramvaielor. Ce cauți pe linie? Dar nu neapărat din România, am văzut. A, în alte țări. În alte țări, da. Nu au nicio treabă, trec. Pur și simplu, ce cauți pe linie? Da. Au fost și la noi cazuri, da. Adevărul e că la cum se circulă în București, în primul rând ai spune că benzina este gratis și motorina la fel. Și da, de aici da, da. Și nervii care îți vin. Da, asta e uneori. Atât avem, dar eu astăzi sunt cu metroul, deci nu mă urmăriți. Ești cu metroul? Da, sunt cu metroul. De... Am mașina în service, revizie, ce trebuie să facă? Mașinile japoneze intră în service? Băi, dar mașinile franceze niciodată, nu? Niciodată. Niciodată. Bun, începe rațiunea zilei. Cătăline va povesti astăzi ce se mai construiește în România, dacă se mai construiește ceva. Da. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. Fiți atenți, o chestiune foarte interesantă pe care am descoperit-o acum, apropo de discuția noastră de ieri. V-am spus că guvernul o să dea foarte mulți bani, respectiv aproape 1 miliard de euro, ceva mai puțin, ca să meargă mai departe piața construcțiilor. În realitate e vorba de proiectele din PNDL. Știți, domnule, proiectul Anghel Salini, de la care s-a bătut guvernul Câțu, cu de-a plecat USR-ul. Ce s-a întâmplat acolo? Sunt multe proiecte inițiate de primării și comunități locale care trebuie finanțate. Și pe măsură ce proiectele astea mergeau ele către un viitor firesc, s-au scumpit materialele de construcție. Sau firmele dădeau faliment că nu mai aveau muncitori și oamenii au ajuns să nu poată să mai plătească aceste dezvoltări pentru că au venit constructorii și le-au spus, nu se mai poate, pe cât ne-am înțeles. Păi ne-am înțeles, da, da. Trebuia să iau materiale de construcție și, uite, zice un raport al Expert Forum, asta e o organizație neguvernamentală, că sunt cazuri în care s-a scumpit de 20 de ori valoarea proiectului. Deci există proiecte a căror valoare a crescut de 20 de ori, de la 130.000 la 2,6 milioane. Asta doar pentru că au crescut prețurile la materialele de construcție sau mai sunt că mai sunt mai multe, motive? Că prețurile la materialele de construcție n-au crescut de 20 de ori. Știi care e marea problemă a acestor proiecte? Ele nu sunt verificate chiar așa cu ochiul cel mai atent în momentul în care se dau banii. Și asta a rămas marea problemă a lor întotdeauna. Și da? Se cam dădeau în preajma alegerilor, din câte ține eu minte. Atunci i-a apucat hărnicia pe toți. Orică erau alegeri la partid, știi cum s-a împrietenit domnul Câțu cu primari și a zis, dezvoltarea României fără acest proiect nu se poate, România merge mai departe. Și există, Expert Forum a măsurat, 2651 de cazuri în care poate vorbi de diferențe între bugetele dintre 2021 și 2022. Deci ar mai fi nevoie acolo în plus de 2 miliarde de lei, dar atenție, hai să zicem și faptele bune, sunt 17 proiecte a căror valoare a scăzut cu 50%. Eu cred că trebuie să mergem la primaria aia de acolo să-i întrebăm cum ați făcut, frate? Le dăm o medalie. Da. Că... Stați, cum ați făcut că s-a scumpit în toată țara și la voi s-a ieftinit? Dar sunt 17 din 2651.
Dar e dovada că se poate, da? Da, om, știi ce fel de proiector fi? Astea 17? Poate nu le termină, le fac pe jumătate, nu e precizată. Chiar aș fi curios să aflu ce s-a ieftinit, domnule, în România. Terenul de fotbal în pantă, exact, da. Ce faci cu PNDL-ul ăsta? Că e bine să spunem și asta. Faci aducțiune de apă, faci aducțiune de gaz, faci o străduță, faci un gard. În general, pentru comunități mici, dar nu sunt proiecte integrate, deștepte, care să beneficieze unei zone întregi. Sunt genul de proiecte în care o comunitate vrea să se dezvolte și trebuie să meargă primarul să dea cu sărmâna pe la partid, știi? Și zice, haide, șefule, că fac și eu, bă, nu știu, asfaltez străzile din localitate. Am văzut eu la Vaslui, într-o localitate numită Pușcaș, da? Uh-huh. Omul ăla a betonat tot. Adică a pus asfalt peste tot în toată localitatea. Bravo lui! Ceea ce e o realizare. Alții vor să facă alte lucruri, să aducă apă, canalizare, da, gaz, eu știu. Chestiuni de genul ăsta. Sigur că el a contribuit la dezvoltarea României, dar a contribuit punctual și pe baza unor înțelegeri politice, da? Ceea ce ne arată și raportul ăsta. De exemplu, foarte multe proiecte, sute, de fapt, din cele începute, dintre proiectele astea, sunt întârziate, deși unele au început în 2015. Să pornești o aducțiune de apă sau o stradă în 2015 și să nu o termini în 2022... E penibil. E penibil și cu bătaie de cap. Și acum, în 2022, e vorba și de alți bani, adică e mai scump. Și știi foarte bine ce s-a întâmplat acolo. Ce s-a întâmplat? S-a schimbat conducerea politică, da? A venit ba PNL, ba PSD, unde să dea ăștia cu sărămâna? S-a schimbat primarul, ăsta că a trebuit să o ia din nou. Următorul primar să o ia și a ajuns la partid, la guvern și a zis... Băi, ce ai făcut, taticule, că tu nu ești la noi? Asta este, de fapt, marea problemă a acestui program, care, în ciuda faptului că asigura o dezvoltare punctuală, limitată pentru niște comunități, a fost și va rămâne un program politic. Un program de cu sărumâna. Cu 20% mai scump. În unele cazuri de 20 de ori mai scump. Adică... Ca la o ofertă, știi? 20% da. În plus. Eu nici nu știu. Și cea de-a doua problemă e că nimeni nu le verifică. Din urmă, ia să vedem. Ce ați făcut, mă, frățioare, aici? Câți bani v-am dat și ce v-a ieșit? Păi nu, că avem alte treburi. Ca de exemplu, da? Ca de exemplu, da. Mulțumim, Cătălin, pentru comentarii. Te așteptăm și mâine alături de noi. Europa FM, pe aceeași frecvență cu tine.